Toată lumea rămâne cu albușul de la creme, prăjituri sau alte creații culinare. Uite o idee ușoară pentru a folosi albușurile rămase. Bezele cu ciocolată. Sunt foarte simple de făcut, extrem de delicioase și cu siguranță cei dragi ar fi super încântați. Ai nevoie doar de ciocolată, zahăr, albușuri și o linguriță de oțet sau suc de lămâie. Vă aștept cu drag și pe canalul meu de YouTube, Cheie Baioana. Vă doresc o viață liniștită și frumoasă alături de cei dragi.